Dragii noștri, tare mă bucur că sunteți din nou alături de noi pentru a urmări rubrica Arena Sănătății, o rubrică din care vrem cu toții să aflăm împreună cum să fim mai sănătoși, mai frumoși, cum să ne îngrijim adecvat pentru a avea sănătatea pe care ne-o dorim. Astăzi ne-am propus să vorbim despre igiena orală, ce presupune o igienă orală corectă, o igienă orală satisfăcătoare, pentru că atunci când mergem din 6 în 6 luni la vizitele periodice la medicul dentist, acesta chiar să ne felicite de cât de grijuli am fost cu igiena noastră orală. Așadar, haideți să aflăm ce presupune o igienă orală corectă. Știm, atunci când ne gândim cum ne curățăm noi dinții, ne gândim în primul rând la pasta de dinți, dar paste de dinți există foarte multe pe piață, avem de unde alege, dar periuța de dinți de care să fie? Plus că mai nou sunt la modă periuțele de dinți electrice. Cui anume sunt recomandate acestea? Și folosim și periuțe de dinți interdentare sau folosim ață dentară, folosim apă de gură? Ce mai trebuie noi să facem ca să avem o igienă orală corectă? Pentru toate acestea am stat de vorbă cu doamna doctor Cristina Manea și, în primul rând, am întrebat-o, bineînțeles, care e povestea cu periuțele de dinți electrice. Igiena orală corectă presupune periajul de 2 ori pe zi, dimineața și seara, și folosirea aței dentare și a apei de gură. În general, noi recomandăm periuța electrică, întrucât poate efectua mișcări pe care mâna umană nu este capabilă să le efectueze. Acele vibrații sau rotații pe care, în mod normal, mâna umană nu le poate reproduce. De asemenea, periuța electrică este utilă deoarece prin capătul mai mic al periuței, acesta poate intra în zone inaccesibile unei periuțe cu cap mai mare, cum sunt cele manuale. Eficiența periuței electrice este una mult mai mare comparativă cu cea periajului manual. De asemenea, sunt persoane care nu pot realiza un periaj corect, persoanele în vârstă sau copiii, situații în care se recomandă periajul electric. Dar apa de gură, când și cui se recomandă? Și apoi, ce apă de gură să alegem? În principal, se recomandă folosirea apei de gură seara și cu o limitare asupra apei de gură care conține clorhexidină. Aceasta trebuie dată la recomandat, trebuie folosită la recomandarea medicului, deoarece în timp poate determina probleme pacientului. Probleme reprezentate de colorații dentare, modificarea gustului, de aceea acestea trebuie utilizate o anumită perioadă de timp și doar la recomandarea medicului stomatolog. În general, se recomandă în cazul persoanelor care prezintă inflamație gingivală, deoarece clorhexidina este un antiseptic. Sau după o intervenție chirurgicală, dar, repet, o anumită perioadă limitată de timp, pentru că acestea poate produce modificări la nivelul dinților și la nivelul gustului și alte probleme. Produce colorații dentare de culoare portocaliu spre roșu, la fel se pot produce niște depuneri la nivelul limbii și în cazul unei folosiri o perioadă îndelungată a apei de gură cu clorhexidină se pot produce modificări ale gustului prin pierderea acestuia. Dar, pe lângă apele de gură cu clorhexidină, despre care am înțeles foarte clar că trebuie să le utilizăm strict atunci când ni le recomandă medicul dentist și doar atât timp cât ni le recomandă, nu mai mult, pe piață am văzut că există tot felul de ape de gură, cu alcool și fără alcool, pe care ar trebui să le alegem pentru o utilizare zilnică. Există 2 variante de ape de gură, cu sau fără alcool. În general, alcoolul este o substanță care se cunoaște că produce deshidratare. De asemenea, trebuie folosită o perioadă mai scurtă de timp pentru că poate produce deshidratarea mucoasei gingivale. Pentru utilizarea zilnică, apa de gură recomandată este cea fără alcool, iar la indicația medicului se poate folosi apă de gură cu clorhexidină. Dar ața dentară, când și de ce anume se insistă atât de mult pe ața dentară pentru curățarea spațiilor interdentare? Nu am putea să facem acest lucru cu o periuță interdentară? Poate ne-ar fi mai simplu. De ce anume medicii dentiști
pun atât de mare accent pe ața dentară? Ața dentară se recomandă să fie folosită înaintea periajului dentar și după orice masă. Ideal se recomandă să fie folosită înainte, pentru că cele mai multe persoane după periajul dentar nu mai au chef să mai folosească și ața dentară. Și așa știm că dacă o folosesc înainte de periaj, vor folosi și ața dentară. Este foarte importantă folosirea aței dentare, deoarece spațiile interdentare sunt unele foarte strâmte și uneori periuței de dinți nu pot pătrunde în aceste spații și doar ața dentară este singura care poate curăța zonele interdentare. Zonele interdentare fiind foarte susceptibile la crearea de carii. În general, periuțele interdentare prezintă un ax central metalic care în timp poate produce retracție gingivală. Aceste periuțe interdentare sunt în general recomandate persoanelor purtătoare de aparat dentar pentru igienizarea aparatului dentar. Ața dentară este indicată persoanelor care prezintă dinți naturali sau lucrări pe dinți naturali sau pe implant. Așadar, pentru o igienă orală corectă, avem nevoie, pe lângă pastă și perie de dinți, de apă de gură, de ață dentară, eventual de periuțe interdentare, eventual și de un duș bucal. Este recomandat, uneori chiar obligatoriu. Și, bineînțeles, nu trebuie să uităm de controalele periodice din 6 în 6 luni la medicul dentist, unde ni se face o igienizare profesională și, bineînțeles, se face și controlul riguros al danturii noastre și vedem ce probleme avem și, bineînțeles, problemele apărute trebuie tratate cât mai din timp, pentru că, așa cum spuneam, cu cât tratăm mai din timp problemele, cu atât va fi mai bine pentru noi, pentru că astfel vom avea dantura frumoasă și sănătoasă pe care ne-o dorim și nu vom ajunge să avem dureri și nici costuri foarte mari. Pentru că dacă nu lăsăm problemele să se agraveze, costurile vor fi, bineînțeles, mult mai mici. Așadar, trebuie să conștientizăm că sănătatea orală depinde în mare măsură de noi înșine și depinde în mare măsură de igiena orală corectă pe care trebuie să o respectăm cu rigurozitate în fiecare zi, tot așa cum trebuie să respectăm vizitele periodice din 6 în 6 luni la medicul dentist. La aceste metode de igienizare se recomandă controlul stomatologic la interval de 6 luni pentru realizarea detartrajului, periajului și a procedurii de airflow. Aceste controale periodice indicate la 6 luni sunt recomandate deoarece oricât de bine s-ar realiza periajul dentar, ață dentară s-ar folosi, tartrul tot se va depune, iar acesta trebuie eliminat și singura modalitate de eliminare a tartrului dentar este prin detartraj. La interval de 6 luni se face controlul stomatologic, în cadrul căruia se va realiza detartrajul, periajul și procedura de airflow. De asemenea, se va face și o consultație și, practic, toate problemele dentare pot fi văzute și rezolvate în stadii incipiente, până a apărea complicațiile. Noi vă mulțumim tare mult pentru că urmăriți rubrica noastră Arena Sănătății. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, să urmăriți pagina noastră de Facebook și, atunci când intrați pe accmediachannel.ro, să vă abonați și la newsletterul nostru. Veți primi noile noastre emisiuni împreună cu transcripturile acestora. Vă mulțumim tare mult, vă dorim multă sănătate și sperăm, bineînțeles, să fiți și în continuare alături de noi. Numai bine să vă fie!